Здравствуйте. А можно карточкой молдавской? Нет. Нет. Аллеи молдавские? Вообще нет.
если честно. Один к одному можно взять. А сколько кофе? Американо. Американо, сахар, молоко. Без молока. Без ничего, 12 рублей. Нет, 20. А можно еще взять за 50 булочку что-нибудь? У нас из такого ничего нет. Нет? Scuzați, dar pot să ajung în Fărlădeni cumva? Trebuie să intrați pentru Transnistria pe aici, pe la Vama. Trebuie să trec vama? Dar pe... Așa aveți, ce bagaj aveți? Da, n-am bagaj, am sac de dormit, hamac, eu am călătorit. E înregistrată la noi? Da. Dar n-am pașaport. Posibil să nu vă permit. Dar drum pe câmp așa noi, să ajung în Fărlădeni. Chiar nu cunosc partea asta. Dar Chiar va nu mai cunosc. departe încolo. Da, în vale aici. Chiar aici, da? Nu știu dacă o să vă permit.
Ага.